Bună ziua tuturor! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și astăzi facem citirea pentru energia momentului prezent. De acum, de când priviți voi acest clip. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru acest moment important, cum le putem folosi, cum putem evolua sau cum putem înlătura ce nu ne mai servește. Comunicarea, uite că au vrut, nu, sunt prea multe. Comunicarea, conversație, așteptați un mesaj de la cineva, un telefon, un mail, așteptați, sunteți în așteptare. Sau poate ne aduce acest moment, această zi, această ocazie, un e-mail pe care nu-l așteptam. De la cineva pe care voi îl aveți în suflet. Unii dintre voi sunteți posibil în separare și atunci așteptați o comunicare cu această persoană, sau alții dintre voi pur și simplu veți primi din senin un mesaj, un e-mail, un telefon de la această persoană. Haideți să vedem cum. Nici n-am apucat să le amestec. Bun, avem așa: relația, planul material, sănătatea sau starea emoțională. Relația, 6 de spade, regele de monede și cartea moartea. Unii dintre voi vă întrebați dacă vreodată în viața asta mai aveți posibilitatea să reluați legătura cu acest rege de monede. Dacă mai primiți vreun mesaj, dacă se reia conexiunea. Pentru cei care, evident, așteptați acest lucru și sunteți în separare. Pentru cei singuri aici, a existat o perioadă lungă de călătorie în solitudine. Ați fost singuri foarte mult timp. Voi cu gândurile voastre, dar acest lucru se poate încheia acum și spun se poate pentru că vorbesc aici de potențial de manifestare în funcție de cum veți emite voi energetic. Avem o lună plină care spune închidere de ciclu, materializare, eliberare. Mă eliberez de singurătatea mea pentru că întâlnesc pe cineva care este cu fața la mine, adică efectiv stă să apară în viața mea și situația se transformă. Singurătatea mea se transformă. Voi discuta cu cineva, primesc un mesaj de la cineva sau întâlnesc efectiv pe cineva cu care pot să leg o conexiune de suflet. Pentru cei care sunteți într-o relație de cuplu stabilă, aceasta este armonioasă, se poate remedia. Comunicarea dintre voi poate intra pe o frecvență stabilă, liniștită. Vă puteți amândoi acum întâlni la jumătatea drumului, astfel încât să creați și să colaborați împreună pentru fericirea voastră. Unii dintre voi aveți un copil care a plecat la drum și lipsa lui vă creează așa nostalgie și posibil foarte mult dor. Iar pentru cei care așteptați ca o anume persoană să se întoarcă, s-ar putea ca aceasta să se întoarcă atunci când voi nu mai aveți deloc treabă cu ea. Dar pentru unii dintre voi se poate întoarce și acum, așa, pe nepusă masă și pe neașteptate. Am auzit cuvântul antic.
ceva istoric, fie vă aflați printr-un oraș istoric sau sunteți profesor de istorie sau are ceva legătură cu antichitatea, lucrați în domeniul fie imobiliar, fie restaurați, fie nu știu, ceva care are legătură cu tradiții, cu ceva tradițional, implică ceva tradițional. Pentru 6 de spade avem 6 de spade și mi-a căzut în egală măsură și cavalerul de cupe. Iată că puteți să primiți vești de la persoana aceasta, inclusiv să faceți un drum. Poate cineva vă cheamă la drum sau poate voi vă hotărâți să faceți o călătorie pentru a vorbi și a discuta cu omul pe care voi îl iubiți. Avem peste tot aici simboluri de lună plină. Unii dintre voi posibil să doriți să încheiați o conexiune, deși nu cred că este cazul. Alții dintre voi, exact cum spuneam, vă îngrijorați pentru copilul vostru care vrea să facă un pas înainte, să se detașeze de cămin, de casa părintească. Iar alții dintre voi întâlniți pe cineva care să vă umple, da, barca, să fiți cuplu, să fiți familie tradițională. Aici, cu Cartea Moartea, există transformare, tot sau nimic, în sensul de se umple plinul, se umple paharul, dacă noi ne eliberăm, da? Cu 6 de spade înseamnă și vindecare. Primim niște mesaje, cineva vine către noi, cineva vine către noi aici. Cineva vine către voi cu intenții de suflet. Faetonul înseamnă că deja este în mișcare toată aceste poveste, că puteți face clar o călătorie, unii dintre voi o faceți, care va schimba totul în relația voastră. Alții dintre voi într-o călătorie, dacă o faceți, poate fi și pe scurtă distanță sau pe un drum, la un drum, puteți întâlni pe cineva, da, care să vă schimbe cumva perspectiva, viața și să începeți să comunicați, să începeți să vă dați mesaje și așa mai departe și să puteți lega o conexiune de suflet. Iar pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, aici lucrurile se îndulcesc pentru voi și decideți ca amândoi să trageți împreună pentru același lucru și pentru același scop. Pe plan material, asul de bâte, 6 de monede și cumpătarea. Fabulos! Doriți, unii dintre voi veți avea un câștig neașteptat, dar care implică cumva răbdarea voastră. Unii dintre voi primiți o moștenire. Alții dintre voi semnați o ofertă de muncă care s-ar putea să aibă o cifră corectă. Cifra să fie corectă. Voi să vă fi dorit mult, din dorința probabil de a negocia sau din teama de a nu primi mai puțin, dar cifra va fi corectă. Exact asta este ceea ce vreau să spun, corectă. Unii dintre voi aveți nevoie de puțină răbdare pentru ca această ofertă să vină către voi. Alții dintre voi, în sfârșit, ajungeți în această frecvență de echilibru material după o lungă, efectiv, așteptare. Ieșiți dintr-un impas material aici, ieșiți dintr-o problemă financiară pe care ați avut-o, posibil cu ajutorul familiei sau posibil cu ajutorul acestei moșteniri, iar alții doriți această moștenire pentru a vă putea achita lucruri din trecut și pentru a vă putea liniști în sfârșit. Am strănutat. Așa să fie abundența aceasta pentru voi toți. Cinci de monede. Da,
primiți niște bani sau rezolvați o situație materială pe care ați așteptat-o de foarte mult timp să se întâmple. Fie un drept cuvenit, fie un serviciu bun, fie o casă. Unii dintre voi primiți o casă sau cumpărați o casă. Opt de cupe și părăsiți această situație de singurătate de aici, de tristețe, pentru că aici este o tristețe. Am rămas pe drumuri cândva, am avut foarte multă răbdare, dar acum lucrurile se întorc în favoarea mea. Regele de cupe, posibil în urma unui părinte să primiți această moștenire sau posibil de la cineva o energie masculină sau această energie masculină să vă ajute în semnarea acestui contract pentru care voi nu mai aveți răbdare, v-ați pierdut efectiv răbdarea și simțiți că nu se mai întâmplă, dar acele lucruri vin către voi. Păstrați-vă cumpătul, păstrați-vă răbdarea. Unii dintre voi trebuie să fiți diplomați într-o privință care v-a rănit foarte tare, mai ales în planul acesta material. Lucrurile se rezolvă aici cu vorbă dulce, cu calm și cu înțelegere. Iar pe partea emoțională, da, mai ales că a fost recent luna plină, atenție vă rog frumos la sistemul endocrinologic, la palpitații, la bătăile inimii, la respirație, la efortul fizic. Unii dintre voi depuneți foarte mult efort fizic, nu stați locului deloc, toată ziua țopa, uite așa, dintr-un loc într-altul și această citire, această energie vă îndeamnă să vă liniștiți un pic. Aveți nevoie de odihnă, de calm și de cumpăt, de a vă îngriji pe voi. Unii dintre voi sunteți deshidratați, atenție la rinichi. Alții dintre voi nu vă hrăniți efectiv corespunzător, iar alții dintre voi nu dormiți bine, aveți insomnii. Aici vorbesc, cărțile astea două vorbesc despre insomnie. Unii dintre voi sunteți afectați din cauza unor lucruri care vă stârnesc și pe care nu le știți. Care au legătură cu acest cavaler de cupe. Vedeți că s-a repetat? Cărțile. Așteptați sau faceți tot posibilul pentru a avea o relație, dar undeva aici pierdeți din vedere niște lucruri pe care nu le cunoașteți. Nu vorbesc de secrete, nu vorbesc de minciuni, de trădări. Vorbesc despre niște lucruri pe care nu le cunoașteți și acelea pot fi o multitudine de lucruri. Pot fi de la faptul că nu înțelegeți că atunci când stai în stres nu atragi decât stres, atunci când ți-e frică nu atragi decât mai multă frică sau mai multă deznădejde în viața ta sau mai multe lucruri, oameni și persoane care să-ți confirme frica, care să te intimideze, atunci când nu înțelegi că singur îți creezi viața și că știți cum e, niciodată un rău nu vine singur. Oare de ce? Pentru că e fix legea atracției care îți spune că dacă nu-ți controlezi gândurile și nu spui stop odată și nu devii conștient de ceea ce tot încarci în univers, de ce trimiți, de energia ta care se plimbă și pleacă de la tine necontrolat, fix lucrurile acestea vin către tine. Cavalerul de bâte. Cavalerul de bâte vorbește despre determinare și vorbește despre faptul că nu ați avut stabilitate până acum. Toate lucrurile au fost cumva așa ala-ndala și aceste lucruri v-au destabilizat. Iarăși, acest cavaler de bâte vorbește despre efort fizic depus, despre a nu sta locului deloc. Atenție că trebuie să vă domoliți un pic energia și activitatea. Mai vorbește aici despre faptul că probabil aveți vreo trădare din trecut, vreo, nu știu, situație în care v-a înșelat cineva sau nu știți dacă vă înșeală și acest lucru vă macină. Nici nu veți putea da cu ciocanul, nici nu veți putea afla așa, ci din liniște. În liniște se capătă claritatea atunci când suntem obiectivi.
Spânzuratul, în liniște. Niște lucruri care se tot amână. Sau asta înseamnă că liniștea mea, materializarea mea aceasta, care este pusă deja în mișcare, se va tot amâna până când eu nu mă liniștesc un pic, până când nu accept că singurătatea, a fi singur, nu este un lucru rău, nu este un lucru rău. Când noi suntem singuri, avem ocazia să ne îndreptăm atenția către noi, să ne iubim pe noi, să facem lucrurile care ne plac, etc. Da, suntem croiți să fim în parteneriate, dar să fii singur nu este un defect, nu este o boală, este o stare. Zece de bâte. Până nu vă veți elibera de povara pe care singur o purtați, până nu veți închide singuri acest ciclu, să știți că el nu pleacă de aici. Sau veți materializa în continuare oameni în viața voastră și acest rege de monede vă va aduce tot în punctul ăsta. Pentru că trebuie să vă schimbați perspectiva, da? Să înțelegeți mecanismul după care funcționează lumea în care trăim pentru a ajunge la abundență și la materializare și la iubire. Avem 7 de spade și 9 de monede. Asta înseamnă mă sabotez singur. Mă sabotez singur. 9 de monede vorbește despre împlinire, despre a fi bine cu cine sunt eu astăzi. Și 7 de spade înseamnă că în gândul meu aici este un mare sabotaj. Înseamnă că aleg singur să-mi fac, ia uitați aici, harakiri, iau singur parul și îmi dau cu el în cap. Nu. 9 de monede spune că ești ok, ești ok. Orice s-ar întâmpla, ești ok. Orice s-ar întâmpla, ești ok. Atâta timp cât tu alegi să înțelegi acest lucru. Neliniștea voastră vine aici din sunteți agitați în permanent. Aoleu, dar ce faci? Ce face? Ce se întâmplă? Unde o fi? Cu cine o vorbi? Aoleu. Liniștiți-vă. Aici spânzuratul spune stop. Stop. Aici poate exista această amânare sau această întârziere. Veți întârzia fericirea din viața voastră dacă nu ieșiți din starea aceea. Și aici regele de bâte spune determinați singur destinul. Ia-ți destinul în propriile tale mâini. Înțelege că focul creației, puterea de a crea e la tine. Cu bagheta magică. Da, s-a pierdut bagheta asta magică undeva mai prin copilărie, mai prin tinerețe, mai pe undeva prin trecut, că vă uitați cu jint la un foc care, vedeți, se stingea. Uitați cum e aici. La ceva ce a apus. Ăsta se făcea mic așa, dar aici regele de bâte spune hai, sus, pentru că poți, uite, ia o pauză, gândește-te bine la viața ta până acum, gândește-te la oamenii pe care i-ai avut în jur, ai un pic de răbdare aici că poți să primești banii, că vin către tine lucrurile pe care ți le dorești, inclusiv semnarea unui nou contract de muncă dacă îți dorești. Ai puțin grijă de sănătatea ta aici pentru că depui prea mult efort și s-ar putea să te epuizezi până la extrem, iar aici ai un pic de răbdare și parcurge singur această cale a vindecării tale, pentru că există iubire. Vorbim despre iubire. Primești în viața ta pe cineva, un suflet care să fie compatibil energetic cu tine, dar dă-ți un pic de pace. Aici avem dușmanul. Energia feminină este dușmanul vostru, neîncrederea, intuiția, lipsa intuiției. Energia feminină este o stare. Energia feminină este recepția, este încrederea că primește. Energia masculină vânează, luptă. Energia feminină așteaptă și primește. Foarte frumos. Ce avem aici? Un pic că scrie foarte mic. Pot să o...
pot să o interpretez intuitiv, dar mă interesează și ce înseamnă ea. Rigiditate. Transformarea vine, uitați aici, din interior. Fluturele înseamnă transformare. De la o mică crisalidă devine fluture. Se transformă, devine frumoasă situația atunci când o înțelegem și când scăpăm de sabotarea aceasta interioară pe care ne-o facem. Într-o altă ordine de idei, și dacă v-a sabotat și dacă v-a trădat persoana din trecut și voi tot pe ea o vreți, cum ar putea să se schimbe relația dacă mergeți pe aceleași cărări bătătorite și faceți aceiași pași? Și aici avem slujitorul. Asta este o carte de sacrificiu. Încetați să vă mai sacrificați voi pe voi și vă sacrificați singuri pentru ceva ce poate nu are sens, pentru ceva ce poate nu merită. Vă sacrificați energia vitală. Aveți, dragilor, aici mult potențial de iubire și de a cunoaște pe cineva nou pentru cei singuri și de a trăi în armonie cu soțul, soția, dacă sunteți într-o căsătorie, într-o căsnicie, sau de a vă reconecta cu omul iubit. Dar voi păstrați mai degrabă în suflet vremea apusă și ce a fost atunci, decât bucuria care se poate întâmpla acum. Ca talismane avem steaua, să credem în iubire, o frunză roșie și inițiala A. Asta înseamnă că abundența mea, am steaua aici, este pe drum. Dacă eu cred în iubire și în frumos, și litera A înseamnă multe lucruri. Înseamnă ce aduce ceasul, n-aduce anul. Înseamnă A, un nume propriu, un oraș. Mă duce cu gândul la Grecia antică. Am auzit mai devreme antic și acum Grecia. Nu știu de ce. La zei, la zeițe, la ceva de genul acesta, la tradiții. A poate însemna și azi, poate însemna orice, anul viitor, anul acesta, acum, poate însemna acum. Vă mulțumesc tare mult pentru că mi-ați fost alături, vă îmbrățișez tare și să ne auzim sănătoși. Vă aștept cu comentarii. Pa, pa!